Salut și bine v-am găsit la un nou vlog pe acest canal. Să știți că am încercat odată să filmez cu telefonul meu, dar nu am spațiu de stocare. Să trecem la joc, că deja am intrat în meci, că am încercat să filmez și nu mi-a ieșit. Și da, să nu uitați butonul de like și de subscribe și de clopoțel. Să trecem la joc, să nu mai lungim atâta și să știți că se vede așa rău că filmez cu telefonul tatălui meu. Și sunt un pic mai răgușit. Să trecem la joc. Nu, las un pic e unul aici. O să plec de aici. Pe besnerie. Fugi, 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 fugi. Nu te-ai oprit acum, nu? E bală pe tine acum, nu? Prinde-te. Și hai să nu mai lungim atâta, să începem la joc. Uite, așa trebuie să jucăm. Să un pic. Uite, așa trebuie să ne jucăm. Da, așa. O să filmăm la fel ca... O să filmăm ca mereu un meci de Fortnite și două de Fantasy Strike. Se vede? Hai că se vede, trebuie să lăsăm mai jos. Așa. Așa e perfect. Nu un pom. O, bă, ia uite, bă, ce fuge asta, bă. Ia, faceți noi aici un plecare corectă. Aia, nu mi-a plăcut. Asta a fost, că nu mereu. Să spawnă Godzilla și n-am văzut. Bu, mamă. Bum. Bum, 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 bum. Bum, nu, n-apă, ce bine că e apa mică. Mamă, nu, dar știu și o să conduc, sunt șofer, mă. Bun. Mergem după Godzilla. Avem aici o benzinărie mică să băgăm și noi un pic de benzină. Să nu mai bubui. Și după aia mergem după Godzilla. Dacă v-a jucat update-ul cu Godzilla, să nu dați de like. Dacă v-a jucat update-ul cu Godzilla, apăsați pe like. Să scrieți în comentarii dacă vreți să filmez cu verișoara mea sau cu verișorul meu Albert. Albertul nu prea cred că o să filmez cu el. Live-ul cred că o să-l fac vineri, când vin de la școală. Da, să știți că live-ul o să-l fac vineri. Nu pot să cred, am găsit arma aia care îmi trebuia. Unde-i mă Godzilla aia? Că nu o văd. Unde-i vere? Ah, stai așa. Ah, uite aici. Nu pe mine! Nu pe mine! Mamă, nu e bine. Nu-i bine, nu-i bine, nu-i bine. Nu pe mine, nu pe mine. Fugi, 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 fugi. Da, după meciul ăsta o să dăm două meciuri de Fantasy Strike. Dacă nu știți, la Fantasy Strike e un fel de... E o copie de la... Este o copie de la Mortal Kombat, dar că varianta de Nintendo. Hai, mă. Hai, mă.
Am avere, mori. Nu pe mine! Nu mai înveață, nu mai înveață, nu mai înveață. Fugi, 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 fugi. Fugi, Alexe, că nu mai înveață. Fugi! Fugi! E acolo, Godzilla. Nu mai înveață să găsesc un medkit repede. Nu mai înveață. De ce am dat ta? Mă vreau, n-am un medkit pe aici. O să iau armasa după aia. Bun, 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 bun. Și o să-i dau de aici. Mamă, nu, că vine zona, vine zona, vine zona, vine zona. Bă, ia mâna de acolo. Mi-a luat mașina! Dă-te fere jos! Nu. Mie mașina tu, nu? Tu te bă de aici, mi-ai tu mie mașina. Cine te crede? Bine, mă, Godzilla. Repede. Am apăsat pe B, apăsat prostul la pe B. Și mi-am bagă radio aici. Acest clip va fi puțin mai scurt. Nu, aia a fost și mașina. Nu știu sigur dacă aia a fost și mașina, da, aia a fost. Cam da. Nu. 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 Da. Cam aia e. Da. Da. Ia cu de mașină. Ia uite pe ăsta. Nu poți să vezi ce-ți fac. Altul care vrea bătaie. Ia uite-l pe ăsta ce încerca. Da, unde trebuie să buibui mașina. Dacă nu poți să oameni, nu poți să aibă nimeni. Marș. Mort. Dracu ăsta în el. Ia, altul. Păi fii atent. Nu că ăsta... Nu. Are sabia. Nu. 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 Are sabia, nu. Nu.